Vremea capricioasă nu le-a stricat cheful și voia bună locuitorilor comunei Bascov, care s-au adunat în număr cât mai mare pentru a se bucura de un spectacol pe cinste. Ca de fiecare dată, edilul comunei încearcă să le ofere și motive de destindere. Un astfel de eveniment a avut loc weekendul acesta, când oamenii din Bascov au sărbătorit cea de-a 6-a ediție a Zilei Comunei. Cu acest prilej, primarul localității a premiat cuplurile care au aniversat o jumătate de secol de la căsătorie, dar și elevii olimpici din localitate. Din an în an încercăm și cred că în mare reușim să organizăm festivitățile de o amploare mai mare. Anul acesta avem și invitații de peste hotare. Ne bucurăm foarte mult de prezența dumnealor, un număr foarte mare. Sunt o delegație numeroasă din Italia, mai precis din zona Calabria, o delegație din zona Caspician, Bulgaria. Au rămas foarte încântați de manifestarea organizată de către noi. La sărbătoarea localnicilor din comuna Bascov au fost prezenți și numeroși oameni politici. Aceștia au ținut să-l felicite pe primar și să-i ureze să aibă putere de muncă pentru a organiza astfel de evenimente în continuare. Împreună cu colegii mei, consilieri județeni, parlamentari, reprezentanți ai instituțiilor descentralizate ale județului Argeș, suntem alături de locuitorii comunei, de consiliul local și de primarul comunei Bascov, pentru a le prezenta salutul și mesajul nostru de admirație și apreciere pentru munca pe care au depus-o. Suntem alături de dânsii pentru a promova Bascovul pe harta Europei împreună cu delegațiile din străinătate. Mă onorează că sunt aici între cei din Bascov și le doresc tot binele din lume. Sunt alături de ei și voi face tot ce voi putea ca să fiu de ajutor și aș dori cât mai mult de astfel de evenimente. Oamenii s-au arătat încântați de spectacol, chiar dacă vremea nu prea a ținut cu ei, iar comercianții au avut vânzări record la mititei și pastramă. Forfotă mare aici la mititei! A, da, foarte mare! Forfotă, mergem! Cum merge vânzarea? Foarte bine! Foarte bine, da, merge bine! Ce se vinde cel mai bine? Mititei! Mititei și pastramă! Pastramă, da, oaie și mititei, astea sunt la bază acum. Ne place foarte mult, foarte frumos. Abia așteptam ziua de astăzi să ne petrecem. E frumos, frumos. Lumea mai mult era acum un an. Eu am venit mai mult pentru nemuritorii. Pe ăștia iubesc cel mai mult. Fiecare an a fost frumos, dar din an în an mai frumos, mai frumos. Oaspeții au fost ademeniți cu berbecuți la proțap, mititei și vestita pastramă care a sfârâit în continuu pe grătar. Totul pe ritmuri de petrecere și voie bună. Pe scenă au urcat nume consacrate ale muzicii populare românești, printre care Cristina Turcu Preda, Daniela Cernea, Nemuritorii, dar și DJ Project. Seara s-a încheiat cu un superb foc de artificii.